Parte, pentru că avem dezvăluiri de ultimă oră din partea avocatului familiei Luizei Melencu, o plângere de ultimă oră pentru identificarea celei de-a treia victime în cazul crimelor de la Caracal. O să facem o plângere să descopere cine este persoana care este arsă sau rămășițele ei sunt în lizierea din pădure și de asemenea să meargă în continuare cine, unde este sau dacă a fost omorâtă Luiza. Deci ei acum au cadavre fără autor și autorul Dincă fără cadavru asupra care spune că a acționat. Părerea mea că are multe cadavre la activ, că în momentul în care s-a spus că a aruncat o fată în olt, din punctul meu de vedere a aruncat-o, și în momentul în care s-a pus problema, dumne, nu avem cadavru. Avem două fete, două cazuri, și nu avem cadavru. Pentru Alexandra zicem că am găsit un ADN, dar pentru Luiza dă un cadavru. Și atunci el a zis, bun, dacă nu găsiți cadavru în olt, haideți că vă dau un cadavru din pădure, care, în mod clar, evident, nu este al Luizei. În acea cenușă, după ce a fost cernută, s-au găsit elemente de bijuterie, mai multe bijuterii, agrafe, cleme și alte accesorii feminine, pe care niciodată nu le-a purtat și nici cum în acele condiții Luiza. Cum a procedat cu acele fete și cum le-a ars, în acel moment se pierde, iar orice element tehnic, dacă intri în profunzimea lui și cere amănunte, deja nu se mai potrivește cu următorul element. Când vorbește general, la general, cât de cât există o schemă. În momentul în care se aprofundează cum, dar de ce, dar atât, dar de câte ori, dar cât și cum, următorul pas devine imposibil. Deci el nu mai gestionează acest fenomen al arderii cadavrului. Din punctul meu de vedere este imposibil această chestiune. Dacă au fost ars, au fost în altă parte. Avem un al treilea cadavru în mod evident, care nu este nici al Alexandrei, nici al Luizei, cel din lizieră, pe care el oricum a spus că a refuzat să spună că este al Luizei. Parchetul a încercat, chiar a dat un comunicat, dipotul, că el a indicat că este al Luizei, comunicat care s-a infirmat și eu am fost de față, nu a spus așa. La acest moment, când îl întrebi de Luiza, spune, vă rog să-mi spuneți, fata din luna cutare sau din altă lună, nu vreau și nu spun că este Luiza. Când a mers la audieri, a spus, vreau să-mi spuneți fata numărul 1, fata numărul 2, eventual 3, mie nu-mi spuneți pe nume. Iar la reconstituire, când l-a întrebat iarăși, este Luiza, acel sac ambalat, pentru că l-ați filmat și de asta vorbesc, domnule, vă rog frumos, nu mai ziceți Luiza, nu știu cum o chema. Luați-o așa, că nu mi-aduc aminte. Deci el dă de înțeles și explică că, de fapt, se face o legătură forțată între cadavrul sau rămășițele cadavrului, arderii unui cadavru din lizieră și Luiza sau Alexandra.